Uite! Hai! Așa, puii mei, de urcat îl urcă oricine, da? Odată treci între pom. Și când ai redus din gaz, hai de unde să-i dai? Asta a redus, a lăsat pula mea, s-a oprit. Asta nu ne pui, îmi dau acolo, a murit imediat. Deci până acolo urc, uite, până la pomea urc și eu. Hai să vă dăm. Hai, luptați-mă. Hai, dar o las acolo că tu să o aduci? Următoare nu împingem cu toți, hai, încă pe unul. Hai. Deci eu zic că puteți, dar dați cu a doua. Eu zic că puteți, dați cu a doua. Bă, de urcat ori, dar de dat jos și nu mai dă. Să partea cealaltă, veniți, hai. Ca să nu știu să mă 2 ore până dau jos. Mă, ce mai e, bă? Ha ha ha.